Pentru punerea în evidență a traseului razelor de lumină printr-o lentilă divergentă, folosim o lentilă divergentă biconcavă, care este realizată din plexiglas, un laser, care însă are ca imagine o dreaptă și nu un punct, și o foaie albă de hârtie. Așezăm lentila pe suprafața foii și cu ajutorul laserului iluminăm, începând de la o extremitate a lentilei, unde se observă că raza este deviată, se îndepărtează de axa optică, apoi, apropiindu-ne de axa optică, ea devine paralelă cu aceasta și, orientându-se sau deplasându-ne spre cealaltă extremitate, se vede că ea este din nou depărtată de axa optică. Pentru a arăta că imaginea într-o lentilă convergentă pentru o anumită distanță dintre obiect și lentilă este răsturnată, vom folosi o lentilă convergentă și un laser care are în capul lui o figurină, în acest caz o mână și un deget orientat în jos, așa cum se poate vedea pe această foaie de hârtie. Deci vom proiecta imaginea despre care am vorbit anterior pe perete și se observă că degetul mâinii este orientat în jos. Dacă interpunem acum în drumul razelor o lentilă convergentă, se vede că degetul este orientat în sus. Dispozitiv care permite determinarea distanței focale a unei lentile și a urmări care este mersul razelor într-o lentilă convergentă, constă dintr-un tub din plexiglas transparent, în care am introdus puțin fum. În extremitatea aceasta este o lentilă convergentă, apoi un laser care este fixat pe discul antrenat de către un motor de curent continuu, alimentat de la o baterie. Iluminând acum spațiul din interiorul acestui tub, se observă că razele care vin paralel spre lentila convergentă se concentrează în focar. Acesta poate fi observat dacă rotim motorul, în speță dacă rotim încet cu mâna, se observă că focarul este cam la această distanță de lentilă. Să pornim însă și motorașul cu ajutorul acestei baterii. Se observă într-adevăr un dublu con, vârful primului, celui care are baza pe lentilă, fiind chiar reprezentând chiar distanța focală a lentilei.